Serviciul de ambulanță Gorj derulează cu trainer specialiști cursuri de perfecționare din 2 în 2 ani. Important este că până la finele anului, toți cei 170 de angajați trebuie să urmeze cursurile în serii și cu o programare în prealabil. Trebuie să facem cursuri de perfecționare cu întreg personalul, plătit de către unitate. Ei, acum a venit anul scadent și începem din toamnă cu trainerii autorizați care vin din centre universitare. Cursurile se organizează la nivelul serviciului de ambulanță Gorj, în sala noastră, nu știu cum se grupă, de câte 20 de oameni odată, cel mult. Reducerea cheltuielilor este posibilă pentru că s-a găsit soluția ca într-o sală de curs specializată de la Serviciul Județean de Ambulanță Gorj și fără deplasarea personalului în altă localitate, training-ul are loc la Târgu Jiu. Un alt avantaj este că nici activitatea ambulanței nu are de suferit, pentru că prin programări, medicii vor urma cursurile alternativ și se vor putea achita și demisiunile de serviciu.